Salut! Eu sunt Navi și astăzi o să jucăm niște Subway Surf. Lângă mine este Alesia, care m-a ajutat la ultima animație la fola de porumb. Bună, eu sunt Alesia și am emoții. Da. Alesia e sora mea și o să facem mai multe edituri împreună și O să fac și eu videoclipuri. da, pe contul meu. Deci contul meu o să fie și contul ei. Bun, hai să dăm drum. Bă, mie îmi place magnetul gen, adică e preferatul meu, că eu bani și mie îmi place banii. Mie îmi place la dezburat, știi? Pacheta aia. Ca să văd. A, da, și aia, da, dintre magnet și papucii aia, mi-e place mai mult magnet. Ție? Deci dacă te gândești, papucii sunt folositori pentru că poți să spui că îți dă țeacă și jocul și aici e o din aia. Și tu te urci cu papucii, că poți să te urci peste ăsta, când ești jos, acolo, și o iei pe aia. Da. Ce ți-a să încercăm să facem un scor mare. Eu sper că da. Tu ce ești ales? Joc de pe tablet. Mama, era să mă prindă moșul ăsta, fie folosit de moși. Orange. Orange trebuie să-l complet. Orange. Da, orange. Uite papucii, nu știu să iau. Bine, hai să iau, că gen are magnet așa deasupra lor. De desubt. A, da, de desubt, da. Mă vreau să sap pe... Da, nu o să dau kill. Acum dau eu meci. Ok, o să dai tu un meci. La final vedem cine s-a descurcat mai bine și Cine a făcut bani mai mulți. Nu fac reclame, nu. Bun, au revenit, era o reclamă. Da, ai strâns, aha, deci ai strâns bani. Da, vezi să nu pui... Ok, deci Să nu pui mâna pe aici. dacă trec de 200, o să fie, dacă fac 300, o să-l întreg la bonus. Da, vezi să nu apeși prea mult aici, că nu se mai aude. O să iau și cel mai mic bănuț. Eu nu prea vorbesc. Mamă, uite preferată mea. Îmi place și mie. Oh my god! Oare sper că stăm să nu se... Nu. Nu! Însă și mai puțin decât el. Bun, fraților, cu joc eu să vedeți ce rupe moșul ăsta. Nu, trebuia să dau steaua ca să fac scorul mai mult. Bă, sunt prost. Skateboard de mai am? Nu. A, da. 46 de skateboard-uri. Noi să zicem că am făcut eu un unboxing. Oh my god. Ok, băi, o să le folosesc ca să fac scor mai mare. Yay! Sănătate bani. Skateboard cu din aia. Cu stea de... Cu stea cu de-asta, rachetă. Să ziceți dacă vă plac animațiile de pe canal. De pe YouTube, că mie unul îmi plac. Alesea îți plac? Da? Să ziceți dacă vă place, o să evoluăm. O să facem... Mă, ce prost să fac. Eu știu că ești foarte prost. Bă, e lag. Ca să vedeți.
Să spuneți dacă o să vă place povestea noastră la fura de porumb. Povestea, animația. Le dai... Fuck! Ce să... Ok, stați un pic.